Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Hai să vedem mesaje. Bun, a început citirea. La bază avem aici un inamic, dar și o protecție. Da? Uite, parcă e cineva care îți oferă protecție. Da? E un bărbat aici care e cu ochii pe tine, pe de o parte vrea să te protejeze, pe de altă parte e ca un inamic. Da? Poate pentru unii este despre o protecție pe care această persoană vă oferă în legătură cu cineva. Da? În alte cazuri, ce văd aici că unii puteți să aveți o conexiune cu o persoană mai indecisă, da? Este o persoană care nu prea știe ce vrea și probabil din acest motiv are tot felul de suspiciuni. Da? Că așa se întâmplă. Când te știi pe tine cum ești, crezi că toată lumea la fel. Pe de o parte. Pe de altă parte, mai simte aici și o perioadă din viața ta în care ai o legătură cu persoane mai ascunse, da? Persoane care nu spun totul, nu spun ceea ce simt, nu sunt cumva pe o anumită frecvență. Apoi, pentru tine avem o femeie, e o femeie mai supărată, e o femeie mai melancolică din fire. Uite, dacă ești femeie, poate ești într-o perioadă în care nu ești foarte bucuroasă, da? Sau ești într-o perioadă în care preferi foarte mult singurătatea, spiritualitatea, izolarea. Însă, în alte cazuri, văd aici clar o astfel de energie care are un rol important în viața ta în acest moment. Hai să vedem ce e cu supărarea asta sau ce e cu femeia asta supărată aici. Aici o carte. Avem aici iubita, da? Deci e o persoană, da, care fie are probleme în dragoste, fie pentru alții putem să discutăm și despre o persoană mai sensibilă din fire. Poate niște mesaje pe care le aștepți sau un răspuns pe care le aștepți de la cineva. Fidelitate. Da? Deci, poate să fie că ești într-o perioadă în care aștepți ceva. Mai văd faptul că în unele cazuri e posibil să aveți legătură cu o prietenă care are niște probleme pe suflet. E o persoană bună, iubitoare, săritoare, doar că persoana asta e puțin supărată. Da? E puțin tristă. Și avem aici ideea de căsătorie. Da? În unele cazuri, uite, poate ești într-un moment în care te gândești foarte mult la ideea aceasta de căsătorie, relație stabilă, familie, fericire, da? Poate să fie și așa ceva, dar unii parcă aveți în jurul vostru și o femeie care are astfel de probleme, da? Într-un cuplu. Pentru casa ta avem așa, dorință, atracție. Pentru casa ta văd o perioadă în care fie nu știu, îți oferi mai mult timp ție și te distrezi, te relaxezi. Unii poate, știu eu, aveți o întâlnire de dragoste în viitorul apropiat. În alte cazuri, mai văd aici și o dorință foarte mare pe care o ai în legătură cu o casă, o schimbare, o înfrumusețare. Să mai vedem, mai vreau o carte. Avem așa o femeie tânără și preoteasă. Poate niște secrete pe care le afli aici în legătură cu o femeie din jurul tău. Poate să însemne și că ești într-o perioadă a vieții tale în care primești niște sfaturi sau ai primit niște sfaturi de la o femeie mai tânără sau poate e vorba de o femeie mai imatură, da? Niște sfaturi bune, doar că în alte cazuri, parcă ești într-o perioadă în care îți ții ascuns dorința, da? Îți ții ascuns sufletul, vrei să stai doar tu cu tine. Moartea. Are legătură cu o schimbare, că și cum vrei să schimbi ceva în casă, vrei să înfrumusețezi casa, te afli într-o perioadă de curățenie generală, mai poate să fie. În curând avem o schimbare, un ciclu care se închide în curând. Da? Ceva care se poate întâmpla într-o fază importantă a lunii, adică, nu știu, lună plină, lună nouă, pătrar.
În schimb, ce mai văd? Faptul că în curând se poate finaliza o etapă din viața ta, da? O etapă poate mai puțin plăcută. Mi-apare aici clar o schimbare. Hai să vedem în curând despre ce e vorba. Boală și cameră. Deci dacă e o problemă aici pentru unii, în casă, într-o cameră, o problemă legată de ideea de birou, casă, da? Deci e ceva legat de un imobil, da? Unde sunt probleme, aici lucrurile se rezolvă. Pentru alții văd că în curând puteți să rezolvați ceva important legat de zona medicală. Fie primiți un răspuns, fie mergeți la medic, fie aflați despre o rezolvare a cuiva. Mesaje, speranță și inamica. Da? În curând, uite, e cineva, uite, e un personaj, dar e o inamică, da? Poate e cineva care nu are gânduri bune față de tine, da? Și care totuși are o speranță mare în legătură cu o conversație pe care vrea să o aveți. Iar în alte cazuri simt eu că are legătură cu finalizarea acestei relații, acestei colaborări, acestei prietenii, știu eu. Dar mai văd, bineînțeles, și pe cineva care trece prin niște schimbări mari. În viitor avem o cheie, o deblocare sau un blocaj. Deci în viitor văd aici fie o soluție pe care o găsești, fie văd aici faptul că în sfârșit se rezolvă o situație de mult așteptată. Se găsește o soluție, se găsește o cheie. Pentru alții poate să însemne și un blocaj, da, care apare. Dar pentru cei mai mulți cred eu că are legătură cu o deblocare. Ia uite. Pentru că avem așa o petrecere, surpriză, ghinion și gânduri. Poate să fie o amânare a unui eveniment în viitor. Pentru alții văd aici de asemenea și un personaj nou care poate să apară, da? Parcă e cineva căruia îi pare rău în legătură cu ceva anume. E o petrecere care ține, nu știu, fie de o eliberare dintr-o situație complicată, fie are legătură și cu un blocaj, da? E ca și cum se blochează un drum și se deschide alt drum. Ia să vedem noi ce spune și tarotul meu cu povestea asta. Uite, e o veste bună cu bucurie mare. Totuși. Deci e clar vorba despre o deblocare, dar are legătură și cu o situație mai ciudată. Cineva care vrea să te revadă, avem aici. Interesant. Ce nu știi tu, libertate, acțiune, cineva care se simte liber sau cineva care vrea libertate, poate să fie și o persoană care se simte liberă în urma unei decizii. Da? Mai poate să însemne pentru unii dintre voi și un personaj pe care îl aveți prin jur și care e cu ochii pe voi și care cumva este mai libertin din fire, dar pentru unii poate să însemne și o eliberare a cuiva. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem o prietenă și serviciu. Deci cineva care se simte eliberat, da, de această prietenie, de această colaborare, de această relație. Și e ceva legat și de bani. Bani și valoare. Deci e o persoană aici care cumva fie vrea să se apropie de tine,
Fie este vorba despre o persoană care vrea să facă ceva pe cont propriu, fie pentru alții poate să însemne și un noroc, da, foarte mare. Dar văd eu aici că e o persoană foarte bucuroasă în jurul vostru și are legătură și cu banii. Uite, o întâlnire, o persoană vicleană, bărbat matur și intrigi între femei. Na. În unele cazuri aici poate tu nu știi despre o întâlnire pe care persoana asta a avut-o sau o are, în cadrul căreia, da, e ca o ceartă, sunt ca niște discuții în contradictoriu. Pe neașteptate, o persoană înțeleaptă, pe neașteptate te văd aici împreună cu cineva, stați de vorbă, vă întâlniți, primești niște sfaturi înțelepte. Hai să vedem, pe neașteptate, cine e persoana asta? Uite, avem un bărbat și un inamic. Pe neașteptate, uite, poate să apară o persoană în viața ta, da? Poate e o persoană care nu are gânduri bune față de tine sau cineva care nu are încredere, da? Pentru că, așa cum am zis, e cineva aici care e cu ochii pe tine. Hai să vedem, pe neașteptate. Pe neașteptate e o persoană care suspină foarte mult. Da? Poate te întâlnești cu persoana asta și îți povestește despre o problemă de suflet pe care o are. Hai să vedem, pe neașteptate. Avem bani mulți, cununie, relație și te vorbește cineva de bine. Pe neașteptate, aici o persoană cu care, știu eu, te poți întâlni și îți poate povesti despre o rezolvare care are legătură fie cu ideea de relație, fie cu o colaborare importantă, fie cu o prietenie, da? Însă mai văd aici și un personaj mai gelos din fire. Ce o să te mire? Control și schimbare. Deci cineva care ia controlul asupra lucrurilor, preia controlul, tocmai în legătură cu această schimbare. Da? E despre schimbare, e ceva care a durat aici mai mulți ani sau mai mult timp. Hai să vedem. Mai poate să însemne aici, uite, pe neașteptate, un bărbat care e mai ciudos din fire, e mai invidios, da? Și care, uite, îți poate da o veste bună. Hai să vedem ce o să te mire. O femeie matură, eliberare și consolare. O femeie matură care, nu știu, se eliberează, trece printr-un moment de schimbare în viața sa, prinde aripi, se simte ușurată, se simte eliberată. Da? Hai să vedem ce o să te mire. O persoană, uite, care este în așteptarea unui mesaj sau o persoană care abia așteaptă să te întâlnească. Și este o femeie, da, care îți poate da o veste în legătură cu un drum. Doar că atenție, pentru că aici văd și un personaj puțin fals. Hai să vedem ce o să te mire. Proces și judecată și te dorește cineva. Poate să însemne și că femeia asta vrea să-ți facă poate cunoștință cu cineva. Sau cineva îți povestește despre o decizie mare, da, pe care o ia. Avem o pagubă, o pierdere și o surpriză. Da, aici ce o să te mire poate să însemne și o persoană care fie îți cere bani, fie este o persoană care are o problemă sau își deschide sufletul în fața ta. Și avem aici așa, gelozie și ești lăudat, onorat. Ei, eu cred că e vorba și de o
persoane care nu are intenții chiar atât de bune, da? Însă în același timp aici îți poate spune ceva de genul, da, felicitări, ai făcut asta, dar nu e o persoană care se bucură așa din tot sufletul. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Energia câștigă momentul și avem emoții care sunt la înălțime. Poate să urmeze aici o perioadă cu emoții foarte puternice, cumva niște evenimente care să-ți aducă emoții extrem de puternice în viața ta. Să crezi în imposibil, zice oracolul. Deci poate e ceva la care nici măcar nu te gândești sau ceva ce e de mult uitat, e de mult apus. Ieși din zona de confort. Adică e ceva ce te scoate din zona de confort și te pune cumva pe destinul tău. E vorba de o problemă personală care își găsește rezolvarea. Așteaptă-te la schimbări puternice. Vreau totuși niște detalii în legătură cu schimbările astea. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Avem așa, luna septembrie, cifra 9, deci e vorba despre un sfârșit, da? Sau o încheierea unui ciclu, zodia Fecioară, zodia Balanță, o companie plăcută, trecut, cunoaștere de sine, deci e ceva din trecut, așa cum am bănuit. Avem ascuns, lună, deci ceva ce a fost ascuns din trecut, o veste rea, mesaj, deci un mesaj pe care îl primești și care poate nu e atât de bun, dar are legătură cu o dezvăluire din trecut, simt eu să transmit. Și apoi avem sincer, viitor îndepărtat, aici, natură, inițiala R cu mesajul roșcat sau roșcată. Deci e ceva cumva din trecut care revine în atenția ta. Poate este o persoană sau pot fi lucruri care au fost ascunse. Hai să vedem ce e ascuns aici, ce e povestea asta. Avem așa, tranziție, schimbare, zodia Scorpion, deci poate are legătură cu o schimbare, da? Sau cu un moment complicat și avem intuiție, noroc neașteptat. Aici poate are legătură și cu intuiția pe care tu ai avut-o în legătură cu un eveniment trecut, dar ce mai văd e că are legătură și cu un risc foarte mare pe care cineva și l-a asumat. Asta văd clar. Inițiala T, telefon, deci poate prin telefon afli astfel de lucruri, da? Un mesaj, un apel telefonic. Avem așa, ziua de marți, da? Intrigi între femei, mesaj și veste bună. Totuși, într-un final, văd eu aici că se face liniște. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.